să ne aducă viață, dar nu o viață oarecum, ci o viață din belșug, așa cum știe și poate să o dea numai Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Apostolul Pavel scrie ultima sa epistolă la Roma în timpul domniei lui Nero, când s-a și dezlănțuit o prigoană mare împotriva credincioșilor, împotriva bisericii. Și vedem că în capitolul 3 Domnul ne arată cum îl avertizează pe Timotei de pericolul căderii bisericii în vremurile din urmă, de pericolul apostaziei, când oamenii nu vor mai iubi pe Dumnezeu cu aceeași intensitate, ci vor înclina balanța mai mult spre iubirea de plăceri și de lume. Și în a doua parte a capitolului 3 ne arată cuvântul Domnului despre nevoia de oameni care să apere credința în vremurile din urmă. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să fim oamenii aceia. Să privim pericolul apostaziei vremurilor din urmă, să ne împotrivim păcatului care se manifestă așa de deosebit de puternic în vremea aceasta împotriva bisericii sale. Aș dori ca să putem vorbi despre conducerea lui Dumnezeu în vremea din urmă, în biserica sa. Sau, mai într-un cuvânt mai clar, mai ușor de înțeles, să ne lăsăm conduși cu toții de Dumnezeu în vremurile acestea. Avem atâta nevoie de călăuzire, avem atâta nevoie de inspirația lui Dumnezeu, avem atâta nevoie de a lua decizii corecte și în acord cu cuvântul scris, încât nu ne putem da seama cât de repede putem fi șantajați și înșelați de diavolul prin diferite metode pe care el le folosește. Sunt metode vechi, dar care sunt actualizate la vremurile noastre. Aș vrea ca Dumnezeu să ne dea putere tuturor să ne smerim sub mâna cea puternică a lui Dumnezeu, ca El să ne ridice și să ne pună piciorul pe stâncă la vremuri de strâmtorare. Sunt trei factori mari care influențează în vremea din urmă credincioșii bisericii. Primul, cu toții cred că cunoaștem, cel mai periculos factor este păcatul. Un alt factor, care am putea să numim ca și drept factor de influență, este omul. Fie că vrem sau fie că nu vrem, noi ne influențăm unii pe alții. Și un alt factor este cel mai important factor de care toți ar trebui să fim influențați, și anume Dumnezeu, care o face și astăzi prin cuvântul scris și prin Duhul lui cel Sfânt, Mângâietorul, pe care noi l-am primit de la El după făgăduințele Lui. Slăvit să fie numele Lui. Dar cea mai mare înșelătorie este să crezi că mergi pe un drum bun, să crezi că ai primit un Duh Sfânt de la Dumnezeu și să nu fie adevărat. Adică asta înseamnă auto-înșelare și pericolul înșelării altora. Haideți ca să o luăm acum cu primul factor, care e cel mai urât factor și de care nu mai place. Înainte, da, era ceva în care ne găseam plăcerea, dar acum este un factor de care fugim cu toții și dacă cumva ne-a prins în capcană, căutăm să scăpăm cât de repede posibil. De ce? Pentru că ne amenință însăși viața veșnică la care am fost chemați. Căci cuvântul ne arată și ne scrie și ne spune că mulți sunt chemați. Dumnezeu face o chemare generală tuturor oamenilor pretutindeni să se pocăiască, pentru că El a rândit o zi de judecată în care va judeca lumea cu dreptate prin omul pe care l-a rânduit și care a dat tuturor oamenilor de sub ceruri o dovadă vie că l-a înviat din morți. Slăvit să fie Domnul! Și noi suntem martorii Lui. Că El a fost înviat din morți.
Știți din ce cauză? Pentru că El ne-a înviat și pe noi. Că și noi eram morți odinioară în păcatele și greșelile noastre care trăiam după mersul lumii acestea, după puterea Domnului Văzducului, dar Dumnezeu ne-a înviat. Și dacă ne-a înviat, să trăim o viață nouă. Ajută-ne, Doamne! Păcatul din limba greacă veche în care s-a scris Noul Testament la început înseamnă eșec. Înseamnă a greși ținta. Înseamnă un faliment total. Aș vrea ca Dumnezeu să ne facă conștienți că noi trebuie să ne împrietenim cu Dumnezeu și să-i fim credincioși pe tot parcursul vieții noastre și relația noastră cu Dumnezeu să fie una reală și în adevăr și să nu ne lăsăm așa tărezne influențați de diferite vânturi de învățătură care bântuie și vine astăzi și nu de acum a început. A început de atunci, după Biserica Primară, imediat, vânturi de învățătură care nu duc la evlavie, ci duc la stricăciune. Și aici cuvântul Domnului arată atâtea lucruri care parcă ne îngrozesc în prima parte a capitolului 3, cum vor fi oamenii, dar oare Pavel scrie lui Timotei cum va fi și va arăta lumea, cei care nu cred pe Dumnezeu și care nu cheamă pe Dumnezeu, sau se referă la oamenii care deja au fost atrași de Dumnezeu Tatăl, au fost sădiți de Dumnezeu și au fost să existe ca și niște vițe nobile care să aducă rod pentru slava lui Dumnezeu. Se referă la biserică, se referă la oamenii lui Dumnezeu care vor trăi în biserică în vremurile de pe urmă. Această perspectivă de viitor pe care Apostolul Pavel o arată lui Timotei, cum vor fi oamenii, și știți că s-a adeverit. Pavel a fost inspirat de Duhul Sfânt când a scris că numai Duhul Sfânt, Dumnezeu, poate cunoaște viitorul. Slăvit să fie numele Domnului. Atunci, cuvântul ne arată că păcatul a intrat în lume, cu toți cum cunoaștem, prin Satan. Prin acest înger căzut, care a devenit dușmanul lui Dumnezeu. Ni se spune foarte clar, în Geneza 3:4, atunci șarpele a zis femeii. Ce a zis femeii? O minciună. Hotărât că nu veți muri. Puteți să gustați. Nu aveți nicio opreliște, nu aveți nicio barieră. Hotărât că nu veți muri. Astăzi o folosește tot la fel. Dar adusă la zilele noastre contemporane cu atâtea metode meșteșugit alcătuite de diavolul, încât se duce chiar și pe cei mai spirituali oameni să-i trântească la pământ. Deci atenție mare, veghere, Domnul să ne dea tuturor. Noi știm că vrem să facem multe lucruri bune și frumoase pentru Domnul și împărăția Lui, pentru biserica Lui, dar întotdeauna reușim. Și atunci suntem nevoiți să ne asumăm eșecul și falimentul. Că poate de multe ori încercăm noi singuri, fără să îl luăm pe Domnul. Stânca și turnul nostru de scăpare, care a rămas și este pentru oricine își pune încrederea deplină în El. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Câteva lucruri importante care trebuie să le știm și cred că le știm cu toții, doar le amintesc, că păcatul, printre altele, ne desparte foarte simplu de Dumnezeu. Isaia strigă, nu urechea Domnului e prea tare ca să vă asculte, nici ochii Lui prea slab să vă privească, nici mâna Lui prea scurtă să fie întinsă, ci păcatele voastre pun un zi de despărțire între voi și Dumnezeul vostru și îl împiedică să vă asculte. Slăvită să fie îndurarea Domnului, că Domnul a venit în persoana Domnului Iisus Hristos să dărâme acest zid. Să nu mai existe acest zid între Dumnezeu și oameni. Oamenii să aibă o relație frumoasă, ca la început în grădină, când Domnul l-a chemat pe om și striga pe nume. Știți?
aceeași dorință există astăzi pentru toți beneficiarii noului legământ, ca Tatăl să ne strige pe nume și în fiecare dimineață să avem urechea deschisă, să vedem ce vrea să ne spună, să ne comunice nouă Domnul. Dar oare noi avem urechea liberă, avem urechea deschisă, ca în fiecare dimineață să auzim vocea Tatălui din cer care vrea să ne spună ceva pentru ziua respectivă? O, Doamne, dăruiește-ne astfel de urechi deschise să auzim ce spune Tatăl, ce ne șoptește Tatăl, că vrea să ne strige pe nume, pe fiecare, că pe nimeni nu are de pierdut. Pe toți ne iubește, dar cu o iubire veșnică și din gelozie, de multe ori, este nevoie să aplice disciplinarea în dreptul nostru, nu ca să ne distrugă, nu ca să ne pierdem mântuirea, nu, ci ca să ne vedem că suntem doar oameni și totdeauna când încercăm cu puterea noastră și despărțiți de El, vom avea parte de eșec și de faliment. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Cuvântul Domnului spune în versetul 4: cum desparte pe oameni păcatul de Dumnezeu? Oamenii vor fi iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu. Iată dar ce ne poate desparte pe noi, credincioșii din vremea din urmă, ce facem parte din Biserica Domnului Hristos: iubirea plăcerilor care se tot ridică în lumea în care noi trăim. Și chiar legiferează la nivel de lege. Aș dori ca noi să fim foarte conștienți că Domnul ne arată că plata păcatului este moartea. Romani 6:23, prima parte. Fiindcă plata păcatului este moartea. Atenție, dar nu vă jucați cu păcatul. Sau dacă până acum v-a jucat, frați și surori, mai tineri sau mai în vârstă, zicând că păcatul e plăcut la prima vedere și că nu e așa de vinovat, nu vă jucați. Plata păcatului este moartea. Este moartea și aduce despărțire de Dumnezeu. Aș vrea ca să ne rugăm lui Dumnezeu să ne ajute ca să vedem că Dumnezeu nu ne vrea să mai avem curiozități, să vedem cum o fi acolo de unde ne-a scos Dumnezeu, ce plăceri sunt ascunse acolo, ce necunoscute sunt acolo și să dorim și noi să le cunoaștem. Nu, să nu mai fim acei oameni decât să privim. De fapt, nu am putea să privim acolo dacă ne privim și ne țintim privirile în fiecare zi la marele nostru preot, la Domnul Iisus Hristos, a cărei moarte și înviere sărbătorim astăzi până împărtășirea cu trupul și sângele Său. Este mare bucurie în cer când un păcătos se întoarce, dar și când un credincios care mai practică păcatul pune punct păcatului lui și zice: de azi înainte, Doamne, vreau să iau hotărâri noi, vreau să mă schimb, Te rog, dar n-am putut singur, am vrut să o fac singur, dar n-am putut. Te rog, vină în ajutorul meu. Și să știți că Dumnezeu ascultă rugăciunea nevoiașului. Dar câte lacrimi se mai varsă astăzi când fiecare își vede starea că nu este o stare de neprihănire, ci este o stare căldicică. Neprihănire în amestec cu păcat. Poate să fie la un loc. Această experiență, cu toții suntem oameni și o avem pe pământul acesta, se dă o luptă foarte mare pentru sufletele noastre și aș vrea ca Domnul să vină la punctul de comandă al ființelor noastre și să conducă El viața noastră, pentru că dacă noi îl vom lăsa pe El la comandă, atunci, indiferent ce s-ar întâmpla în jurul nostru, vor putea oare să biruiască? Nu. Dar cât timp nu este Domnul Iisus Domnul vieții noastre, să nu fie doar Dumnezeul Tatălui meu, cum a zis Iacov, când mirarea lui a fost mare a lui Isaac: cum, fiule, ai și prins vânatul? Dumnezeul tău l-a scos înainte.
se vedea clar, foarte clar, că Dumnezeul tatălui său nu era și Dumnezeul lui. Dumnezeul tău, Tatăl, a spus înainte. Și de fapt era o minciună, că nu era Esau, cel care vâna, de obicei, ci era Iacov, înșelătorul. Dar vedem ce a pățit, cât l-a costat înșelarea aceasta. Și pe mama lui care l-a învățat să mintă. Atenție, dar, mame dragi, ce învățați pe copiii dumneavoastră să spună? Are o rezonanță foarte mare în viitorul vieții lor și a dumneavoastră și a noastră tuturor. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Reglarea relației noastre cu Dumnezeu se face doar prin Domnul Iisus Hristos, Marele Preot. Nu prin altcineva. Sunt în jurul nostru oameni care își pun încrederea în Sfinți, în Sfânta Maria, și o întreagă teologie au făcut pe linia aceasta și mijlocesc la ei, ca ei să meargă la Domnul Iisus, să ierte. Dar cuvântul Domnului nu ne învață așa. Nu ne arată așa. Aș dori să privim la ce a spus Domnul Iisus Hristos. Dacă plata păcatului este moartea, darul fără plată a lui Dumnezeu pentru noi, care este? Este viața veșnică în Domnul nostru Iisus Hristos. Roman, capitolul 6, versetul 23, partea a doua. Deci plata păcatului este moartea, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică. Nu se poate repune din nou relația noastră cu Domnul Iisus Hristos după ce noi am păcătuit, după ce noi am alunecat, decât prin Domnul Iisus Hristos și zic ca Dumnezeu să ne dea tuturor o îndrăzneală vie, naturală, în care să ne recunoaștem, să ne mărturisim. Nu că Domnul n-ar ști păcatul nostru, dar Domnul vede că ne conștientizăm gravitatea păcatului în sine și că ne desparte de Dumnezeu și ne duce departe de fața Lui și nu mai ne ascultă. El vede și ne iubește când vede că noi ne mărturisim păcatele. De aceea spune, mărturisiți-vă păcatele, căci Domnul este bun și înveață-ne îndurarea Lui. Numai dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept. Vedeți, este un cuvânt acolo scris, este o cheie. Dacă ne mărturisim păcatele, nu ezitați, nu amânați să mărturisiți păcatele în odăiță, înaintea Domnului, căci El e credincios și drept ca să ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire, adică să scadă păcatul acela urât. Să nu mai practici. Aia înseamnă mântuire, nu mântuire la general, că nu mai mergem în iad, ci mergem în rai, ci mântuirea acum și aici de păcatele care le-am săvârșit. Domnul să ne mântuiască, să ne salveze, să nu le mai practicăm, să le urâm. Domnul să ne ajute să ne binecuvinteze, că în Ioan capitolul 1 spune la versetul 11, El a venit la ai săi, dar ai săi, poporul Israel, ce a făcut cu El? Nu l-au primit, l-au respins. Dar tuturor ce l-a primit, biserica Lui. Noi, cei prezenți aici, suntem o părticică din biserica Domnului Iisus Hristos. Ce au făcut cu ei? Celor care l-au primit pe El, ca Domn și Mântuitor, ce a zis Domnul Iisus Hristos? Le-a dat dreptul să se numească fii de Dumnezeu, copiii lui Dumnezeu, cu alte cuvinte. Slăvit să fie Domnul. Este puțin lucrul acesta? Este mic? De puțină importanță? Nu! Este un lucru de așa mare importanță să te numești copil de Dumnezeu care a creat cerul și pământul și să ai promisiune, viața eternă împreună cu Domnul Iisus Hristos, unde a plecat să pregătească loc pentru noi toți. Slăvit să fie Domnul! Să ne facem partea noastră. Și cu siguranță Dumnezeu întotdeauna și-a făcut partea Lui, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Să trecem la factorul numărul 2. Factorul numărul 2, omul. Noi credincioșii putem să fim influențați de oameni foarte ușor, că sunt semenii noștri. Fie în bine, fie în rău. Dar atenție! Fie că vrem, fie că nu vrem, noi suntem influențați. Caracterul nostru poate influența
atât în bine sau în rău pe cei de lângă noi. Și să privim, să ne întrebăm oare cum se poate face această influență atât negativă cât și pozitivă la nivelul ființelor noastre pe pământ, când suntem credincioși ai Domnului Hristos și ne călătorim spre patria de sus, da? Noi suntem străini călători, trebuie să locuim în România, în Italia, în Germania, o altă țară. Noi toți călători și străini suntem pe pământul acesta, trebuie să fim foarte bine clarificați în mintea noastră. Suntem străini și călători spre o patrie pe care Domnul ne-a promis-o tuturor. Slăvit să fie Domnul! Uitați un fel prin care oamenii sunt influențați, sunt oamenii răi. Sunt oameni în jurul nostru care au o doză mare de răutate, care și-o ascunde o bună bucată de timp și nu poți să dai seama. Dar, după luni sau poate și ani de zile, odată izbucnește în afară. Și atunci îți dai seama că cel care a fost lângă tine nu a fost un om bun, cum ai crezut, cum a lăsat să se înțeleagă el, ci el a ascuns răutatea lui, trufia lui, mândria lui, cât a putut de mult. Dar nu merge la infinit. Într-o bună zi, explodează. Acești oameni au un caracter după care poți să îi cunoști. Pe care putem să-i cunoaștem. Ce spune cuvântul Domnului? Având doar o formă de evlavie, dar tăgăduim puterea lui Dumnezeu. Tit, capitolul 1, versetul 16, prima parte. Având doar o formă de... Ei se laudă că îl cunosc pe Dumnezeu, dar cu faptele îl tăgăduiesc. Câți oameni sunt sau pozează că sunt neprihăniți în jurul nostru, folosesc un limbaj spiritual și de multe ori mai mult sintetic decât natural, mai mult forțat, și îi spune că extraordinar, un om duhovnicesc, un om spiritual, un om la care pot să mă unesc, pot să am rugăciuni împreună, pot să am discuții deschise cu el, că e un om care iubește pe Dumnezeu. Dar totuși, faptele îl tăgăduiesc direct, că nu ceea ce spune și împlinește. Și atunci, noi ne convingem cu o mare uimire că e adevărat cuvântul acesta. Mulți strămițează bunătatea de pe buze, dar cine poate găsi un om credincios? Cu adevărat. Cuvântul ne arată și ne spune că prietenul adevărat iubește oricând. Și în necaz ajunge ca un frate adevărat. Slăvit să fie Domnul! Acești oameni răi îi învață pe alții la păcat. O altă caracteristică pe care oamenii răi care ne pot influența este faptul că oamenii aceștia învață la păcat, adică spune, nu e chiar atât de vinovat lucrul acesta. Deci sunt altele mult mai grave, frate, soră, sunt alte lucruri mult mai periculoase, dar acest lucru nu e așa de grav. Deci, cu alte cuvinte, fă și tu. Că-l fac și eu, l-a făcut și alții și știi, chiar dacă o fi așa de grav, Domnul este bun și înveață în îndurarea Lui. Fals. Amăgire. Să ne oprim. Atenție mare la influența acestor oameni care învață pe alții la păcat. Învață întotdeauna, dar nu ajung niciodată la cunoștința deplină a adevărului. Ei învață mereu, oamenii aceștia. Sunt mereu la adunare, sunt mereu la rugăciune, sunt mereu, învață mereu, dar oamenii aceștia nu fac progres în viața lor spirituală, dar s-au transformați, schimbați de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care cioplește. Și noi am spune că după atâția ani de pocăință ar trebui să aibă o formă spirituală, duhovnicească de lăudat. Fie că e soră, fie că e frate, că în Iisus Hristos nu mai există parte frească, parte bărbătească, toți suntem chemați să fim slujitori și mădulare vii în trupul lui Hristos. Adică să slujim cu toții lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu privește lucrurile acestea așa cum ne arată cuvântul scris. El privește la noi
care are niște mădulare ale Lui, care trebuie să fie gata să slujească în orice situație, în orice context, indiferent cât e de greu, pentru că ai fost pus acolo ca un mădular. Și un mădular, dacă nu suferă, înseamnă că el... Ce se întâmplă cu el? Când un mădular este afectat și dispare simțurile, este afectat, fie că e lovit, fie că e accidentat, el dacă nu este tratat cu repeziciune, el poate deveni la un moment dat inert sau mort. Nu mai ascultă comenzile. Se cangrenează, mergi la medic, nu mai circulă sângele, nu mai duce viață, nu mai hrănește celulele la nivelul acela. Ne pare foarte rău, domnul sau doamnă, trebuie să amputăm acest mădular pentru că este mort. Și dacă nu îl tăiem, s-ar putea ca această cangrenă sau moartea să pătrundă și mai în continuare, să afecteze organul în totalitate sau și alte organe în corp. Trebuie să îl amputăm. Domnul ne-a făcut chemare nu ca să ne amputeze din trupul Său. Ne-a făcut chemare că chiar dacă noi vom fi loviți, striviți și ne apropiem de moarte, totuși îl avem pe Domnul Iisus Hristos, medic suprem, care El aduce din nou viață în noi. Nu există păcat pe care omul poate să-l săvârșească pe pământ și Dumnezeu să nu poate să-l ierte. Deci nu există păcat pe care omul poate să-l săvârșească și nu poate să fie iertat de Dumnezeu. Nu. Numai dacă se lasă înșelat de diavolul, până tu nu mai ai iertare. Păcatul tău este foarte mare, e prea grav. Doar atunci ar trebui să mergi să te arunci pe acoperiș. Nu. Aceea e șoapta lui Satan, care a spus primilor oameni: hotărât că nu veți muri. Continuați. Bucurați-vă. Plăcerea de o clipă. Bucurați-vă. Trăiți clipa. Uitați-vă care este sloganul zilelor noastre din urmă. Când mergi în lumea aceasta. Bucură-te. Dă gustul apetisant. Folosește clipa. Dar Domnul ne spune să veghem. Feriți-vă de tot ce vi se pare rău. Ajută-ne, Doamne! Dumnezeu să ne ajute! Domnul a avut în vedere și prin Pavel scrie lui Timotei în a doua parte despre viitorul bisericii sale sau viitorul și pericolul din viitor care îl paște pe poporul lui Dumnezeu sau Biserica Domnului Hristos, adică apostazia sau căderea. Oamenii care influențează, oamenii răi care influențează pe credincioși, care vor să fie autentici credincioși, mai au și această particularitate sau, să nu zic, calitate. Se împotrivesc adevărului. Oamenii care vin la adunare, frecventează adunarea, nu de un an, de doi, de mai mulți ani, ajung la un moment dat să fie așa de împietriți din pricina păcatului, ca să se împotrivească adevărului. Îi spui care este adevărul, ce este scris și se împotrivesc. Uitați ce s-a întâmplat și în vechime, de exemplu aici, de acești doi oameni care s-au împotrivit. După cum ea și Iambre s-au împotrivit lui Moise, tot așa și oamenii aceștia se împotrivesc adevărului, ca unii care sunt stricați la minte și care sunt osândiți în ce privește credința. Să mergi la adunare, ani de zile, să guști cât de bun este Domnul. Și la un moment dat, din cauza înșelătoriei, bogățiilor și diferitelor situații prin care ești testat, să ajungi să te împietrești, să fii contra adevărului, să spui albului negru și negrului alb? Da. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei: atenție, vor fi oameni de felul ăsta. În vremurile de pe urmă, când Domnul stă gata să se întoarcă după biserica Lui, vor fi oameni de felul ăsta care se vor împotrivi, dar se vor împotrivi cu dârzenia adevărului. Adică se vor război, vor face revoluție. În adunare, unde? În biserică. Totdeauna cei firești au pregonit pe cei duhovnicești. Atenție! Atenție, nu uitați acest adevăr. Totdeauna
cineva când a avut să trăiască, să ia hotărâri noi, să pocăiască, să trăiască cu evlavie în Hristos, atunci a trebuit să accepte la prigoană. Testați și dumneavoastră să vedeți dacă nu este așa. Poate deja astfel este experimentat. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Acum, o altă parte a influenței noastre care o putem avea de la oameni este influența pozitivă sau influența oamenilor lui Dumnezeu, oamenilor spirituali, oamenilor duhovnicești, numește Biblia, care sunt capacitați de Dumnezeu să poată să influențeze în bine, să ridice pe alții din groapă, să aducă la nivelul de plutire. Vorbesc spiritual aici. Deci, dacă a fost căzut un om, să aibă așa capacitate de Dumnezeu să-l ridice de acolo, să-l pună înapoi pe pline de plutire și să-i dea și un suflu nou, proaspăt. Înainte, frate, spre împărăție. Locul nostru nu este aici. Mocila nu este locul nostru în care ne place. Doar porcul se întoarce la mocilă și să scadă, că îi place în mediul lui, se simte bine acolo. Dar mielul, când a căzut din greșeală într-o băltoacă, el repede iese afară, se scutură și că mai departe fuge de locul acela periculos. Deci noi suntem chemați să fim oamenii lui Dumnezeu și să influențăm în bine pe cei de lângă noi. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Noi avem o dovadă vie că înaintașii noștri din Scriptură au fost oameni, se spune azi într-un termen modern, influențe. Oameni care influențează în bine, oameni care învață lucruri bune, lucruri noi, folositoare, care aduc o creștere spirituală, o ridicare la o statură pe care Dumnezeu o vrea la fiecare. Și David s-a rugat și a spus: Doamne, ajută-mă să ajung pe stânca unde nu pot ajunge singur. Și-a dat seama că este un nivel de spiritualitate în care oamenii sunt chemați să ajungă, dar ei, dacă nu-și dau seama că nu pot ajunge singuri, ei rămân tot acolo, jos, la baza muntelui. Dar suntem chemați să urcăm pe munte și ne urcăm pe munte cu ajutorul Domnului, că avem pe Duhul Sfânt în ajutor și urcăm pe muntele neprihănirii, pas cu pas. Chiar dacă sunt pași mărunți, chiar dacă sunt pași mici, dar ne urcăm, că Cel care este înaintea noastră mergător este Domnul Iisus Hristos, care ne-a întins mâna și ne-a scos din groapă, ne-a scos de acolo din boală, din durere, din neputință. Slăvit să fie Domnul! Că El ridică și astăzi din groapă. El trage pe munte pe toți credincioșii Lui și îi aduce să îi urce pe stâncă, să rămână statornici, să rămână stabili și ancorați puternic în făgăduințele lui Dumnezeu, acele frânghii de nerupt, care împotriva bătăii vânturilor și valurilor care vin peste ei, ei nu se mai clintesc din locul acela, pentru că ei au temelia credinței lor zidită pe stâncă, pe Domnul Iisus Hristos, stânca mântuirii noastre, slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Domnul ne arată că putem fi influențați prin Scriptură, putem fi influențați pe numele lui Dumnezeu, putem fi influențați atâta cât noi vrem să ne lăsăm influențați. Dar uitați-vă că dacă oamenii iubesc mai mult altceva decât pe Dumnezeu, oamenii duhovnicești care vin spre tine să te ajute, să te întărească, să te ridice, să pare că sunt oameni ciudați. Sunt oameni care nu par a fi oameni care să poți avea o părtășie cu ei. Sunt oameni mai radicali, sunt oameni mai hotărâți, care spune păcatului păcat, care spune la neprihănire neprihănirea. Și vedem că pe Domnul Iisus Hristos, Tatăl l-a iubit foarte mult. Din ce pricină? Este scris: Tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea Dumnezeul tău te-a uns cu un de lemn de bucurie mai presus decât pe frații tăi. Slăvit să fie Domnul! Frate și soră, pune-ți întrebarea împreună cu mine. Vrei ca să ai un de lemn de bucurie pe care îl dă Dumnezeu și astăzi, când te hotărăști, iei hotărâri noi, să urăști nelegiuirea păcatului și să iubești neprihănirea și cuvântul Domnului și biserica Domnului și lucrarea Domnului și rugăciunea și a mijlocești pentru cei în nevoie? Da, Dumnezeu are un de lemn de bucurie pregătit pentru noi toți care dorim și luăm hotărâri de felul acesta. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Dumnezeu să ne ajute tuturor ca în călătoria noastră pe pământ, cât mai avem de călătorit. Toți suntem tineri aici. Numai că diferența este că unii este mai născut mai de mult și alții mai de curând. Dar noi toți suntem tineri, că și în Împărăția lui Dumnezeu vom fi la fel.
Slăvit să fie Domnul! Și aici este exercițiul, începe de aici, de pe pământ, din biserică. Cum vezi pe fratele tău? Cum vezi pe sora ta? Dacă este mai în vârstă, dacă este mai tânăr, ai același gând care l-a avut Domnul Iisus Hristos? Cuvântul ne arată și ne învață și ne cere totodată să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El măcar că era Fiul de Dumnezeu, Dumnezeu întrupat. Nu a crezut că el cum putea apuca să creadă că e deopotrivă cu Dumnezeu, egal cu Dumnezeu, ci nu s-a smerit. Ei în Trinitate sunt una, da? Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, dar pe pământ când era în trupul aici, a zis Domnul Iisus Hristos, ne arată cuvântul că El nu a crezut să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci a adus respect, a adus închinare, cu evlavie, s-a plecat, s-a smerit până la moarte și încă moarte schingiuitoare, moarte de cruce. Frate și soră, hai să cercetăm adânc astăzi la crucea Domnului Iisus Hristos pe care El a suferit acolo în locul meu, în locul nostru a tuturor. De ce? Că s-a smerit până la moarte, căci ne-a vrut să ne aibă cu El în slavă, ne-a vrut să ne aibă pe toți acolo cu El în împărăția Tatălui, ca niște oameni transformați, oameni născuți din nou. De fapt, toți oamenii născuți din nou fac parte din Biserica lui Hristos, care va fi luată de aici, de pe pământul acesta. Evenimentul care noi îl așteptăm este un eveniment care va avea loc de jos în sus. Adică, Domnul se va întoarce pe noi, El nu coboară pe pământ aici, dar noi vom pleca de aici. Cei care vor fi în morminte vor fi înviați, noi cei care vor fi găsiți în viață vor fi transformați la picarea de ochiul Lui, adică la secundă. Și vom fi toți ridicați împreună ca să întâmpinăm pe Domnul unde? În văzduh. Acesta este evenimentul care trebuie să ne mângâie în vremurile noastre, chiar dacă sunt influențe atât de negative și de mari și presiuni asupra noastră. Dumnezeu să ne binecuvânteze, să ne întărească pașii pe calea Lui și să ne lăsăm influențați de Dumnezeu, de măreața Lui lucrare care o face prin Duhul Sfânt, dacă noi vom fi sensibili la glasul Duhului Sfânt. Atenție! Duhul Sfânt lucrează, Duhul Sfânt eliberează, Duhul Sfânt vindecă. Dar cine ia aminte? Cine ia seama la glasul Domnului? Cine are urechea deschisă să audă în fiecare dimineață pe Tatăl că ne cheamă pe nume la lucrarea Lui? Și lucrarea Lui nu este grea. Ne-a chemat să iubim ca El. Ne-a chemat să iertăm ca El. Ne-a chemat să răbdăm ca El. Ești gata ca în fiecare zi să chem pe Domnul, să-i ceri rugăciune, Doamne, aș cum să fiu ca Tine. Astăzi dăm putere să ierți, ca Tine. Dăm putere să iubesc, ca Tine. Dăm putere să sufăr până drept, ca Tine. Atenție, nu pe drept. Nu e nicio bucurie să suferi pe drept. Ești condamnat pe drept. Ce bucurie poți să mai ai? Rușine, mâhnire, dacă e pe drept. Dar dacă e pe nedrept, Doamne, dăm putere să sufăr pe nedrept. Dăm putere să mă recunosc, să mă smeresc ca Tine. S-a smerit Domnul Iisus Hristos? Este pentru un exemplu cum s-a smerit El? Este și rămâne un exemplu al smereniei desăvârșite. Pentru mine, pentru dumneavoastră, fiecare care sunteți aici, mai tânăr sau mai de mult născut sau mai puțin timp născut, Dumnezeu să ne binecuvinteze, să fim toți tineri în credință, să fim toți modulare sănătoase în trupul Hristos, să ne îndemnăm unii pe alții la ce? La dragoste și la fapte bune, să lăsăm ca Duhul Sfânt să ne influențeze în vremea aceasta cel mai mult. Căutăm noi să ne lăsăm influențați de Duhul Sfânt, stăm noi în fața Cuvântului în fiecare zi, avem această dorință arzătoare înăuntru nostru, că aici găsim viața veșnică, frați și surori. Aici găsim izvorul care curge de sub tronul casei lui Dumnezeu, care aduce viață. Pe unde trece El, acest izvor, spune că aduce viață. Aș vrea ca Domnul Iisus Hristos să aducă viață și în dimineața aceasta, în viața ta, în viața mea, în viața noastră a fiecăruia. Acest izvor să aducă o viață nouă, proaspătă,
să încolțească, să înflorească, să iasă muguri noi de neprihănire, hotărâri noi și flori de fericire în Domnul Iisus Hristos. Nu poate nimeni să lucreze ca El. Nu poate nimeni să modeleze ca El. Nu poate nimeni să curățească ca El. Nu poate nimeni să dea o haină nouă ca El. Dacă ai avut o haină veche până astăzi și zdrențuită, ruptă, dă-o jos. Astăzi în fața noastră este Domnul Iisus Hristos și ne întreabă pe toți: ce vrei să-ți fac? Doamne, nu văd bine lucrurile în vremea asta în biserică. Doamne, vină la mine ca malifie să-ți dau ca să vezi. Doamne, se ridică multe întrebări, sunt multe discuții, sunt pornite multe războaie verbale la nivel de frați, de surori, de familii. Ce se întâmplă în vremea asta? Ce hotărâri să luăm? Sunt presiuni din afară, sunt presiuni din interior. Doamne, ce trebuie să facem? Domnul este aici și spune: vină la mine ca malifie, am medicament pentru tine. Știți care e problema noastră de multe ori? Este vederea noastră. Vederea noastră, deci, o folosim fără să folosim lentilele lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ne vom uita cu ochii noștri, pur și simplu, vom vedea slăbiciuni, vom vedea lucruri care nu am dorit să le vedem în mijlocul nostru sau la noi, la frați, în familiile noastre, dar dacă ne vom uita cum se uită Dumnezeu, lucrurile vor arăta altfel. Le vom vedea altfel. Acțiunile și hotărârile noastre vor fi altele, pentru că noi vom vedea ca Dumnezeu. Dumnezeu vrea să uită și vrea să recupereze, vrea să ridice, vrea să vindece, vrea să dea un nou început fiecăruia dintre noi care am fost atacați de diavolul. Că diavolul atacă și astăzi familiile, persoanele și nu numai cei tineri, și cei mai în vârstă sunt atacați, să știți. Nu există. Diavolul nu are anumite criterii de alegere. El caută să lovească pe toți. Dar noi să fim aceia care să cerem ajutorul lui Dumnezeu. Ca păcatul și oamenii răi să nu ne lăsăm influențați. Să nu ne influențeze viața noastră. Că fără să vrem, atenție, trebuie veghere și în curăție, că fie că vrem, fie că nu vrem, noi suntem influențați. Dar să nu ne lăsăm influențați de oamenii răi și de influențele oamenilor răi și de păcat. Să ne întrebăm acum noi, fiecare unul în parte, în viața noastră trăită până acum, de ce ne-am lăsat noi influențați? De păcat? De oameni? De Dumnezeu? Să ne răspundem noi fiecare unul în parte. Dumnezeu vrea să ne lăsăm influențați de El. De aceea venim la biserică, de aceea ne plecăm genunchii în odăiță acasă, că Dumnezeu vrea să ne transforme. Cum? Să căpătăm chipul Fiului Său. Cum? Să arătăm ca El, să fim ca El. Cum? Să avem caracterul Lui. Să iubim ca El, să iertăm ca El, să răbdăm ca El. Până când, Doamne, să răbd? Până la sfârșit. Că cei care vor răbda până la sfârșit vor fi mântuiți. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne punem azi cu toții în cântarul lui Dumnezeu, să vedem cât de grei suntem, spiritual vorbind. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne găsească pe toți grei, valută cerească, oameni născuți din nou, oameni cu caractere noi, oameni care doresc ca Duhul Sfânt să modeleze în continuare ființele noastre. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Frați și surori, a sosit ceasul special în viața bisericii când ne aducem aminte de cuvintele Domnului Iisus care spunea în Evanghelia după Luca, capitolul 22, de la versetul 14, când a sosit ceasul, Iisus a șezut la masă cu cei 12 apostoli. El a zis: am dorit mult să mănânc Paștele acestea cu voi înainte de patima mea. Am vrea să stăm înaintea lui Dumnezeu cu această dorință mare, de aceea vă invit să ne ridicăm înaintea Domnului. Urmează momentul acesta special, când Biserica Maranata se va apropia de trupul și de sângele Domnului, așa cum am auzit, într-o lume care ne îmbie în fiecare zi spre păcat, într-o lume care ne îmbie în fiecare zi să bem din cupa ei,
Mulțumim lui Dumnezeu că ne oferă posibilitatea astăzi aici, cu ocazia sărbătorii Cinei Domnului, ne oferă această posibilitate să ne împărtășim cu viața, cu Domnul Iisus, cu sfințenia, cu Domnul Iisus. Dacă în fiecare zi suntem asaltați să ne împărtășim cu păcatul, să ne unim cu păcatul, să acceptăm păcatul în viața noastră, iată-ne în această zi binecuvântată, suntem aici ca să ne împărtășim, să ne unim cu Domnul într-un mod spiritual și am vrea în această zi să stăm înaintea Domnului cu toții într-un moment de cercetare și de rugăciune. Am vrea să lăudăm pe Domnul. Toți împreună, în timpul acesta, frații slujitori se vor apropia să oficieze actul de cult. Haideți să stăm înaintea Domnului cu mulțumirea în sufletele noastre că Domnul ne oferă această invitație în lumea aceasta a păcatului să ne apropiem de El, slăvit să fie numele Domnului. Amin.